Bună, bună! Eu sunt Laura și bine ați venit pe canalul meu 27 Moons. Aici vorbim despre predicții săptămânale și în curând sper eu și lunare, iar pentru asta ne vom folosi de astrologie cât și de tarot, doar ca instrumente de ghidare și conștientizare. Este foarte, dar foarte important să știi de la început că pe acest canal nu folosesc astrologia și tarotul pentru a ghici sau a prezice viitorul. Știu că toată lumea cred că își dorește asta, dar nu despre asta este vorba pe acest canal. Folosim aceste instrumente doar pentru a înțelege mai bine energiile care ne înconjoară, cum ne pot influența ele în viața noastră de zi cu zi și ce tip de predispoziții sau scenarii, să spunem așa, pot apărea, astfel încât să putem lucra conștient cu ele. Ce trebuie să ții minte? Aceste instrumente nu decid pentru tine, ele oferă doar perspective, iar puterea deciziei rămâne și este întotdeauna la tine. De asemenea, pentru o interpretare mai personalizată și mai profundă până la urmă, te invit să urmărești și ascendentul, precum și zodia lunară. O să găsești toate videoclipurile pe acest canal. Acum să începem puțin cu astrologia, să spunem așa, ca temă generală. Ulterior vom trece la fiecare zodie în parte. Pe scurt, săptămâna aceasta este dominată de trecerile planetelor personale și sociale în Vărsător. Vor trece de la jumătatea săptămânii spre sfârșit. Vom avea acolo o aglomerare de planete, care până acum au fost multe dintre ele au fost în Capricorn. Iar temele majore, ca să spun așa, îl avem pe Mercur învărsător, care înseamnă comunicare liberă sau idei neconvenționale. Deci asta afectează toate zodiile. Aduce inspirație așa în dialoguri mai progresiste sau descoperim noi activități mentale. Cu Marte învărsător este o energie orientată spre comunitate. Da? Marte este energia, iar vărsătorul ține de comunitate, de grupuri. Deci aici sunt favorizate, să spunem așa, acțiunile comunitare, schimbări sociale. Mai avem Soare în Neptun, care aduce și intuiția, imaginația, aduce sensibilitate și viziune pe termen lung. Îl avem și pe Venus și Pluto, tot în Vărsător, care aduce profunzime în relații, atenție poate mai mare spre valori și resurse, dar vor fi cu siguranță legate de grupuri. Ca și domenii, dacă vreți să luăm așa, pe partea de comunicare, idei, cum spuneam, neconvenționale, sunt discuții despre libertate și, în principiu, foarte multe discuții despre viitor și foarte multe gânduri care duc spre viitor, spre planurile pe termen lung. În ceea ce privește relațiile și emoțiile, combinația asta dintre Venus și Pluto poate scoate la suprafață niște conștientizări despre ce vrem cu adevărat în relații. Pentru că, până la urmă, Pluto este transformator și cumva se vor transforma puțin relațiile. Pe partea de muncă, Marte învărsător încurajează proiecte de echipă, cum ziceam. Adică multe persoane pot simți impulsul să colaboreze cumva pentru un scop comun. Iar pe partea de bani, de valori, sunt transformări în modul în care ne raportăm la bani și la bunuri, reevaluăm puțin prioritățile materiale și un posibil focus pe investiții. Sunt favorizate investițiile în ideile pe care le aveți și mai ales, cum spuneam, dacă au legătură în principiu cu comunitatea sau cu grupuri mai mari de persoane. Cam asta așa pe scurt, cum vor fi influențate din punct de vedere astrologic toate zodiile ca o energie comună. Acum vom trece la analiza pe fiecare zodie în parte.
Pe fiecare zodie în parte vom avea partea de astrologie, tot așa pe scurt, nu vreau să fac filmulețele prea lungi. Vom lua fiecare zodie în parte, le vom trece prin partea astrologică și apoi vom face și etalări cu ajutorul cărților de tarot să vedem mai în profunzime sau dacă ne mai oferă câteva perspective cum ar putea să se desfășoare aceste energii în viața voastră în această săptămână. Deci să trecem la treabă. Și acum pentru pești. Vom extrage întâi cărțile pentru etalare, după care vom vorbi puțin despre predicția astrologică pentru zodia voastră, iar ulterior ne vom întoarce la cărțile de tarot pentru interpretare. Haideți să vedem întâi ce cărți avem pentru voi, dragi pești. Pe partea de acțiune avem eremitul. Pe partea mentală și de comunicare avem 3 de cupe. Pe partea emoțională și relațiilor avem 5 de bâte. Și ce se materializează, ce se aduce în concret, avem 2 de bâte. Ok. Voi mai extrage 3 cărți, câte o carte pentru fiecare decadă. M-am gândit că așa vă pot diferenția puțin și vom vedea cum vor proceda fiecare pește din fiecare decadă. Decada 1, să vedem, pești din decada 1 au 10 de monede, pești din decada 2 avem Marele Preot și peștii din decada 3 avem Regina de Săbii. Perfect. Acestea sunt cărțile de tarot. Vom vorbi imediat despre ele după ce terminăm cu previziunile astrologice. Pentru voi, dragi pești, din punct de vedere astrologic, pe partea de resurse financiare și pe planul material, lucrați cumva așa ascunși, pregătiți ceva ce va da roade mai târziu. Intuiția vă va ajuta să simțiți unde merită să investiți. Pe partea de emoții, de relații, aveți în această perioadă, în această săptămână, sensibilitatea este puțin crescută, așa, aveți vise intense și aveți și un dor de trecut. Este o perioadă bună pentru vindecare emoțională și iertare pentru voi. Pe partea de carieră și de scopuri, încheiați un ciclu și vă pregătiți de unul nou. Pe partea de comunicare, comunici mai mult prin energie, prin intuiție și empatie decât prin cuvinte. Discuțiile sunt subtile, dar revelatoare. Asta așa pe partea astrologică. Acum o să trecem și la partea de tarot, să vedem ce avem pentru voi. Ce avem pentru voi? Avem așa. În poziția acțiunii avem eremitul. Asta înseamnă că sunteți vă găsește perioada asta cumva mai detașați,
Sunteți mai introspecți. Încercați să reanalizați evenimentele trecute și veți simți nevoia de spațiu și vă veți crea acest spațiu pentru a vă regăsi cumva, da, liniștea și răspunsurile de care aveți nevoie. Pe partea mentală și comunicare, pare că vă gândiți la o anumită celebrare sau este aici o întâlnire, un moment prielnic socializării. Poate fi vorba și de o reuniune, iar ca un alt sens al cărții astea ar fi un triunghi amoros. Asta aveți în minte. Ce simțiți pe partea de emoții? Deci, emoțional, vă simțiți în competiție. Cinciul de bâte este despre competiție, despre concurs. Simțiți că vă luptați pentru ceva și că aveți concurență pentru acel lucru pe care vi-l doriți. Mai poate însemna de asemenea și un conflict. Simțiți că aveți un mod diferit de a vedea lumea și sunteți confuzi de cum ar trebui să procedați. Simțiți că trebuie să vă luptați, în concluzie. Iar pe partea de materializare, da, ce în concret, avem doiul de bâte. Doiul de bâte, voi doriți foarte mult să luați o decizie și să stabiliți o direcție pentru următoarea perioadă. Dar aveți de ales între două lucruri complet diferite, iar decizia este o decizie foarte grea de luat. Acum este perioada în care doar cântărești și analizezi viitoarele acțiuni. Și practic nu se concretizează pentru voi ceva anume. Mult este o perioadă în care veți cântări foarte mult și veți pune pro și contra. Nu prea aveți curajul să riscați până la rămâne. Este alegerea între a rămâne cu ceea ce știi sau a alege să riști. Iar pare că nu sunteți încă pregătiți pentru a decide. Sunteți încă la faza de analiză în această săptămână. Pentru peștii din prima decadă avem 10 de monede. Voi vă veți focusa foarte mult pe familie, eventual chiar o celebrare în familie, s-ar putea să aveți parte, o să primiți recunoaștere și atenție, o să aveți rezultate foarte, foarte bune în ceea ce ați făcut până acum, iar eforturile voastre sunt răsplătite. Este o carte foarte benefică. Pentru peștii din a doua decadă, voi, dragi pești din a doua decadă, voi sunteți cu marele preot aici, cumva sunteți mai înțelept sau ar trebui să vă găsească perioada asta mai înțelepți. Cumva vă găsește mai atenți la tradiție, mai conservatori. Poate o să fie și o perioadă în care o să fiți mai dedicați. Este o perioadă în care vi se va testa dedicarea și etica. O perioadă când există posibilitatea să căutați îndrumare. Voi, cei din a doua decadă, posibil să apelați la un specialist, da, pentru că marele preot este și un mentor, de asemenea, sau un specialist în domeniul lui. Mai avem acum și pentru a treia decadă, regina de săbii. Voi, cei din a treia decadă, o să priviți lucrurile mai detașat. Nu o să mai fiți atât de sensibili sau nu o să priviți atât de sensibil, deși avem aici eremitul, trecem prin niște stări anume.
Regina de săbi este detașată, este mai tranșantă, veți fi mai, în perioada asta o să fiți mai clari în exprimare și veți căuta adevărul, nu vreți să trăiți în iluzii. Deși sunteți cumva îndreptați către acolo prin firea, dar și prin energia, după cum am văzut, planetară, să zic așa. Dar voi, cei din a treia decadă, veți căuta adevărul și veți reuși să trasați până și chiar niște limite clare, cu mână, cu forță, adică curajoși, direcți, fără prea multe emoții. Cam asta îmi spun pentru voi cărțile de tarot. Sper că ați rezonat cu voi acest mesaj și că ați găsit ceva util pentru perioada următoare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și să vă abonați la canal pentru a nu rata următoarele predicții. Vă recomand și vă invit de asemenea să verificați și ascendentul, dar și zodia în care se afla luna la momentul nașterii. Asta doar dacă doriți o imagine mai completă și mai amplă asupra următoarei săptămâni, în ceea ce vă privește. Și cam atât. Ne vedem, sper eu, foarte curând cu următoarele predicții. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare. Aveți grijă de voi! Pa, pa!